Ioane, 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 ai murit ca milioane, Ioane, trupul ți l-au frânt, Ioane, fără de mormânt. Ioane, ai murit soldat, unde te-or fi îngropat, că-ți rămas de țară oarbă, să întrebi un fir de iarbă. Unde Ion, copilul meu, care m-a iubit mereu, care nu s-a dus cu dușii, care s-a bătut cu rușii? Cine să-mi răspundă, cine, țării tale lui cu bine, că-au venit o știri străine, precum noaptea nopții bine. Ne-au scos morții din morminte, ne-au distrus biserici sfinte și apoi ne-au dat pe noi cu un secol